Bună, sunt Bogdan și vreau să vă prezint acest tutorial cu Minecraft. Astăzi jucăm Minecraft nu pentru prima dată. Prima dată fac video și dacă nu vă place, nu comentați, nu vă abonați, nu dați like, nici să nu vă uitați. Înțelegeți? Așa. Mi s-a oprit timerul la 10 minute. Nu știu, dar așa fac timerurile astea. Nu m-am săturat. Ok, am mâncat niște pâinică. Am făcut insula și acum mergem să tăiem. Mai tai niște lemn. Să mai tăiem niște lemn pentru a face mă scuzați, să facem casa. Pentru casă o să avem nevoie de 2 ori 64 de lemn. Deci nicio șansă ca să fac două topoare nu-ți de ajuns. Ok. Săpăm, adică tăiem lemnul. I like it lemnul. I like it lemnul. Nu e așa. Așa. Însă îmi place pentru că joc așa și e viață ca dracu ăsta în viață. Așa. Am lag. Nu știu de ce. Ok. Nu știu dacă găsesc lemn de mesteac. Deci numai lemn de stejar am găsit. Spam. E foame și n-am de mâncare aici. Nu credeți că n-am în realitate. Pe lângă mine sticla de Coca-Cola și chips. Hai la tata. Eu sunt ciobanul cu o oaie pe care o călăresc eu acum. Pentru a face niște, adică lună din asta, ca să fac pătuți. Seara nu dorm. Și când în joc e vară și aici e iarnă. Yay, am găsit-o. Mergem acasă acum. Merg acasă. Adică merg oi. Nu știu unde e insula cu casa. patru de lemn. Ok. Cam s-ar face 64 deja. Și aici am fier. S-a făcut deja 64 după mine. De insula pe frumoasă.
facem o masă de căr, un crafting table. Nu știu, nu. Avem masă de lucru. Masă de lucru punem în colțul ăsta. Cum mi se termina alea 10 minute de înregistrare de la, cum se zice, de la joc, uitați că ce pisici e mă să mă uitam la video, să văd dacă am reușit sau nu videoul, dacă au reușit videoclipul. Și vedeam că tot cum să vă explic, tot așa era. Unde să pun eu casa? Nu o să fie casă mare. Pe început o să fie cu niciun metru. O să fie casa. Aia să rămână așa, cred că o să fie lemn din ăla. De făcut bloc. Așa. Numărăm 1, 2, 3. 1, 2, 3. O, a intrat prietenul meu, nu știu de ce nu se vede imaginea de la Skype. Nu o să fie probleme. Idiotule. Ne vin să facem tot uitam în link maxim, crafting table. Adică crafting table. Să facem un pat. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Un pat. Mai pot face încă un. 1, 2, 3. Două paturi la unul. Yay! Așa, mai facem un semn. 3 cu 3. Așa. Un chest. Chest, fix la țintă. Așa. Păduțe. Cred că aici o să fie patru. Ne culcăm. Așa, 8 minute și 59 de secunde. Am creat patul. Și pe patul să fie stăpă. Continuăm să facem. Ok, deci să fie sticlă. Hai, putai! Am crezut că nu o să-mi rămână în zi. Că chiar mai merg în zi. Ok. Am lambda ca miteză. De FPS-urile, nu era de FPS-urile.
pa, piciorul.